spune el, mamă, mamă, cel mai duios, mai scump cuvânt, cel zice omul pe pământ, el, mamă, mamă. Mama este ființa cea mai bună care vă veghează somnul, vă alină durerea, alungă tristețea și ca un înger păzitor vă o protecție viața. Mama este cea care găsește alinare pentru durerea ce vă apasă, ea simte dacă sunteți fericit sau vă apasă din durere, ea vă ajută să faceți primii pași în viață. Vă ridică dacă credeți și cu mâna ei caldă vă șterge obrajii de lacrimile durerii. Mulți dintre voi nu știți ce însemnătate are ziua de 8 martie. Nu este o zi oarecare, este ziua în care la Copenhaga, în anul 1910, a avut loc primul congres internațional al femeilor. La acest congres, Clara Țescu, prin președintele congresului, a cerut drepturi egale cu bărbații. Propunerea ei a fost legiferată. Începând de la această dată, ziua de 8 martie a fost legiferată Ziua Internațională a Femeilor. Iar acum, dragii mei, vreau să vă întreb ceva.
măicuțele, dar cum sunt ochii mamei tale?